Corect. Punctul 1 este legat de poziția Consiliului Civic în legătură cu ce s-a întâmplat în ultimele 30 de zile și aș menționa aici, așa cum v-am trimis și în raport, că al nostru Consiliu Local, în noua componență, începe să lucreze, e a treia ședință de lucru pe care o are și am monitorizat 2 din ședințele care s-au desfășurat în perioada asta, cea din 28 noiembrie, unde au fost în discuție, a fost una de îndată, 3 proiecte cu inițiatorii proiectelor prezentate, același inițiator, primarul și comisiile de specialitate. Așa cum s-a început din anul ăsta, primarul e onest și dă meritul sau cedă meritul și comisiilor de specialitate care au contribuit la proiectul de HCL. Evident că mai sunt încă oameni în primărie care contribuie foarte mult, dar probabil că le va veni și rândul lor să fie recunoscuți ca activități. Au lipsit 3 dintre membrii de Consiliul Local, domnul Bodiș, domnul Constantea și domnul Urs. Și principalele proiecte au fost reabilitarea Spitalului Clinic, secția de psihiatrie, participarea la dezbateri a consilierilor locali n-a fost cazul să o subliniez că n-a luat nimeni atitudine și rezultatul a fost un vot de unanimitate. Ce aprecieri am făcut? Preocuparea Consiliului Civic pentru sănătatea clujenilor e subliniată la modul pozitiv. Adică luăm act că în Consiliul Local problemele de sănătate sunt sub atenție permanentă și nu e primul proiect de această natură. A doua ședință a fost din 2 decembrie, în care a fost o ședință ordinară cu 42 de puncte pe ordinea de zi. Toate proiectele de hotărâre sunt la inițiativa primarului și a comisiilor de specialitate. Sigur că ne așteptăm ca după ce se rodează un pic Consiliul Local să fie mai mulți consilieri cu inițiative legislative. O să le monitorizăm și o să-i lăudăm de fiecare dată când vor avea dinspre cetățeni voce adusă spre Consiliul Local și poate chiar cu proiecte de hotărâre aprobate la cererea cetățenilor. La vot au fost 27 de consilieri, adică a fost toată lumea prezentă, principalele proiecte de interes. Impozite și taxe indexate cu inflația din 2023. Ne așteptăm la o majorare de impozite cu vreo 10%. Majorarea de prețuri la RADP pentru gestiunea de deșeuri, creșterea eficienței energetice în diferite locații ale aparținători sau proprietatea Consiliului Local și a primăriei, modificarea regulamentului de salubrizare stradală și facilități pe transportul public, piste de biciclete extinse pe calea Turzii, 5 puzuri, 5 poduri și discuții la 6 dintre proiecte, 16, 20, 21, 32, 33 și 34. Le puteți vedea dacă vreți să le identificați pe site-ul primăriei. Luările de poziție ale consilierilor opoziției nu mi-au permis, pentru că n-am văzut ședința online, dar și dacă o vedeam online, imaginile nu sunt îndreptate acolo spre vorbitori în toate situațiile. Și atunci mi-e greu să recunosc cine a vorbit, mai ales că sunt aproape jumătate consilieri noi. Am trimis un mesaj spre primărie odată cu convocarea, dacă poți președintele de ședință să precizeze cine vorbește, ca să putem ști cine sunt consilieri activi, ce idei au, ce propuneri au. Ultima ședință pe care n-am monitorizat-o, că a venit după acest raport, am văzut că în toate cazurile domnul președinte de ședință, Tarcea, pentru că el e
noul președinte de ședință, la fel ca și vechiul sau aproape permanent, a făcut aceste nominalizări, așa încât sper să o facă și pe viitor și să putem vedea activitatea fiecărui consilier. Care e poziția A? Au fost votate cu majoritate sau cu unanimitate, deci toate proiectele de hotărâri, cele 42 au trecut. Și ce am dorit ca în deciziile viitoare care se vor lua, să existe o preocupare mai mare a Consiliului Local pentru elevii care activează în zona centrală a Clujului. Pentru că a plecat o problemă ciudată cred că de la Adi Șincai, în care au zis de anul ăsta nu mai primim elevi noi pe următoarele categorii, de regulă clase de români. Nu știm foarte mult rațiunea, știm că a fost un Consiliu de Administrație interimar care a încercat să se conformeze la cerința nu știu cui, pentru că domnul primar nu spune că era cerința dânsului sau a Consiliului Local. Cert este că copiii ăștia, chiar dacă locuiesc în centru, vor fi trimiși în școlile de la marginea orașului. Deci acum probabil că o să asistăm la o migrare inversă. Sigur, scopul este să degradeze circulația în centrul orașului. Iar ceea ce am marcat aici e să corigeze orice decizie de discriminare cu privire la alegerea școlilor de către părinți și copii. Acest lucru l-aș și supune ca și propuneri să le agreați dacă sunteți siguri de acord cu felul în care le-am consemnat. Sau dacă aveți întrebări suplimentare, să mi adresați, că stau și răspund după ce am văzut toate ședințele, cele două de Consiliul Local. De acord. De acord. Bun. Atunci putem să trecem la al doilea punct care îl avem pe ordinea de zi și care se intitulează Stadiul regulamentului, modificării regulamentului de bugetare participativă. Știți că data trecută v-am subliniat că regulamentul n-a intrat din cauza că UBB-ul nu s-a manifestat cu niște propuneri scrise. Verbale au făcut multe acolo direct în întâlniri, dar nu s-a manifestat cu propuneri scrise. Și după discuția înainte de întâlnire de luna trecută și din acum o săptămână jumate, cu cei din primărie au zis, în sfârșit, am primit acum o săptămână de la UBB propunerile, lucrează la draft și probabil în perioada imediat următoare îi va prezenta domnului primar propunerea, așa cum probabil că o va compila din partea celor care au fost prezenți acolo la dezbatere. Am insistat ca să fie prezent colegul din primărie la întâlnirea de astăzi, dar a zis că dacă nu i-a dat mandat domnul primar, nu o să poate veni. Însă ne-a promis că ne va ține la curent cu schimbarea care se va produce. În aceste condiții, cred că ideea ar fi să insistăm ca să nu se termine anul fără să avem cel puțin draftul de regulament, că după aceea mai are niște etape de dezbatere publică, de a fi agreat, de a trece prin Consiliul Local. Probabil că dacă vor mandata externalizând această activitate la vreun ONG, va fi încă o etapă. Așteptăm oricum cu interes. Dacă aveți întrebări, da, răspunsul. Eu aș avea o propunere. Da. Deci, în ultimii 4 ani, colaborarea directă cu primăria a fost egală cu 0. N-au venit la ședințele pe care noi i-am invitat, în mod oficial. Nu la toate. Și în care, în mod normal, nu erau obligați și trebuiau să participe dacă într-adevăr interesează opinia cetățenilor și mai ales a vârfului civicii.
Acum, ca să depășim acest moment penibil, mai ales că PNL-ul nu mai are majoritate zdrobitoare în Consiliul Local și în sfârșit s-a echilibrat puterea acolo, eu propun ca de aici înainte, și poate chiar la primul Consiliu Local, cineva dintre noi să participe și să roage Consiliul Local să desemneze un reprezentant care să participe la reuniunile noastre și să ne citească documentele. Sigur că nu aș dori să fie cineva nici de la PNL și nici de la USR. Pentru că ei sunt mână în mână și, în sfârșit, vor trage mâța de coadă încă 4 ani de zile, așa cum au făcut-o 20 de ani de când îi știm. Deci propunerea este ca să facem o scrisoare către Consiliul, nu către Boc. Boc ne va trata în continuare cu dispreț și cu cunoscuta lui îngânfare. Deci, către Consiliul Local, sigur că Tarcea va fi numai vreo 3 luni de zile președinte de ședință, după care va trebui să o pună pe fata de la UDMR. Și atunci vom putea avea un reprezentant la fiecare din ședințele noastre, așa cum din când în când, la insistențele mele sau lui domnul Pop, a mai venit câte unul de la PSD sau de la USR, nu? Dacă nu mă înșel. Da, au mai fost când și când. Nu Da, tot când și când, asta din cauza că noi am sunat sau i-am rugat, sau în sfârșit. Deci dacă sunteți de acord, vă rog să votați cu mâna sus. Sunteți de acord să trimitem această scrisoare? Da, eu pot să rog. spun, dacă nu mă vedeți, sunt de acord. Deci toată Eu sunt lumea de e de acord. acord și atunci o să o consemnăm ca atare și o să o punem în practică. Mulțumesc foarte mult! Acum, și eu mulțumesc. Cred că e o treabă care ne va deschide puțin drumul spre un dialog mai deschis. Din câte am văzut eu, coalizarea în Consiliul Local s-a refăcut, chiar dacă PNL-ul a pierdut niște consilieri. Adică va fi greu să vină propuneri și să treacă și din partea opozanților. Legat de punctul 3, definitivarea listei proiectelor și acțiunilor de inclus în bugetul municipiului Cluj-Napoca în anul 2025. Eu aici v-aș propune ca să auzim întâi raportul suplimentar sau care îl avea domnul Răzvan Radu pentru luna ianuarie, dar deja l-a făcut și cred că e bine că l-a făcut. Ce s-a întâmplat cu propunerile preluate pentru anul 2024 și incluse în bugetul Consiliului sau în bugetul local după dezbaterea publică ce am avut-o, cred că la sfârșitul lui ianuarie. Da. Și Domnul Radu, vă rog. în acest sens, prima dată o să vă poluez cu ecrane multiple pentru că am un singur ecran. Și acum o să pornesc prezentarea, moment în care eu nu o să vă mai văd pe dumneavoastră. Bun. Dar vedem noi ce ne prezentați. Vedeți prezentarea? Da. Bun. Am luat toate părțile așa cum erau structurate în documentul nostru de pregătire de acum un an și am comasat unele părți și pe unele le-am pus pe mai multe slide-uri. Avem odată o grupă de proiecte propuse încă din 2023 și n-au fost finalizate și au fost din nou propuse în 2024. Și așa că, nu știu dacă pot să vedem cu scula asta. Laser pointer. Așa. Am folosit niște simboluri ca să fie puțin mai inteligibil, deci avem chestii care sunt în lucru, unde e stadiu incert, care sunt oarecum blocate și avem și câte o bifă verde pe aici, pe acolo.
Avem așa, construirea de creșe, grădinițe, școli, cămine pentru seniori, singurul lucru notabil, complexul din Borhanci în construcție, pentru că acțiunea pompieristică a primăriei de a face o reabilitare termică în timpul anului școlar, deportând elevi în fel de locuri, nu poate fi trecută la realizare în acest sens. Avem după aceea decupertarea canalului Morii și punerea în valoare a culoarului redat mediului ambiental. E în desfășurare. Au fost făcute niște descoperiri arheologice și termenul de finalizare acum nu mai este asumat în clar. Avem aici un punct foarte interesant, parcarea autoturisme la cele 3 intrări în Cluj-Napoca dinspre Turda, Oradea și Zalău. Noi am menționat aceste 3 intrări și aici realizările sunt 0, dar este de notat că la aeroport Park and Ride s-a realizat în circa 6 luni. Și am discutat cu domnul Pop în acest sens că vom putea continua propunerea, subliniind de data aceasta capacitatea primăriei de a implementa un astfel de proiect atunci când își mobilizează toate forțele. Adică atunci când au dorit, l-au terminat înainte de alegeri. Deci s-a putut. Avem după aceea trenul metropolitan. Aici este în lucru, dar nu spre Apahida Jucu Gherladeș, ci deocamdată porțiunea către Episcopia Bihor. Dacă faceți vreo drumeție cu mașina, mai ales înspre Baciu și după aceea spre Aghireșu, veți vedea cât de mare e amploarea lucrărilor și de asemenea și după aceea continuând spre Oradea. Avem tema PUG-ului metropolitan, unde primăria a prelungit PUG 2014 și practic nu există orizont concret de timp, ci s-au ascuns în spatele modificării legii, deși, după cum știm cu toții, în alte municipii s-a putut începe actualizarea PUG-ului. Mai avem extinderea ariei pietonale, Piața Unirii, Bulevardul Eroilor, Piața Vramiancu. Aici putem lua ca o notă pozitivă pentru că s-a pietonalizat Cogălnicianu și Universității și atunci putem cupla propunerea analizată la întâlnirea de luna trecută cu domnul Comșulea, cu linia 0 de autobuze, care creează premizele pietonalizării și acestei zone. Avem fluidizarea traficului auto prin soluții alternative, centură nu este și se lărgește drumul național în zona Vivo. Mai mult simbolic, pentru că nu e o mare realizare. Podurile Garibaldi și locomotivei au început. Revizuirea regulamentului bugetării participative, cum a spus și domnul Pop, se desfășoară, dar scade de la o viteză electorală la viteza nepăsării. Sincer. Avem aici alte proiecte, tot legat de bugetarea participativă, extinderea la nivel de cartier. La fel, scade viteza. Nu suntem siguri că va fi pe anul viitor, dar putem face presiuni. Avem studiul de trafic la nivel municipal și metropolitan plus dezbaterea publică. Absolut niciun semnal. Ne s-a așternut o tăcere mormântală pe acest subiect. Dacă e prea repede, vă rog să mă avertizați. Avem definitivarea proiectelor din planul de acțiune climatică și aici avem înverzirea primară și secundară de case, blocuri și birouri. Nimic public, niciun semnal. La transportul metropolitan nepoluant, cu mijloace de transport adecvate, este notabil că primăria a achiziționat un lot de autobuze electrice articulate care au fost retrimise la producător pentru neconformități și n-au desfășurat nici măcar 1 kilometru comercial, adică cu pasageri în oraș. Le-au supus la probe, prima dată nu aveau autonomia cerută, a modificat constructorul ceva, au obținut autonomia, nu mai aveau putere, pentru că le-au scăzut puterea. Deci sunt dimensionate prost. 1 kilometru de șosea solară, n-avem centură, n-avem șosea solară. Grădină publică de flori și de legume, pe distanță de minim 10 km. Aici
este de notat că e un stadiu incert și au fost în spațiul public niște inițiative civice a grupului Someșul nostru și a domnului Dohotaru. Iarăși autostrada verde pe întregul traseu al culoarului Someșului, deocamdată sunt acte, dar știm și de ce s-a întâmplat cu proiectul Carbochin, care practic segmentează această autostradă verde. Nu mai are cum să fie când va fi întrerupt acolo pentru interese de profit pe metru pătrat. 5. La definitivarea soluțiilor informatice și bugetarea lor, avem lipsă de transparență la toate, atât la sumele pentru fiecare proiect, la grafice de execuție și urmărirea lunară, la stadiul de operativ a realizării și modul de încadrare în sume. Și am notat separat e-contul și asta o să vă arăt pentru că merită arătat că e drept, e ceva de lui de Funès cu e-contul lăudat de primărie, ca să vedeți cum arată interfața digitală cu cetățeanul în anul domnului 2024. Asta o să vă arăt la final. Și avem aici proiecte de învergură, aprobarea procedurii daunelor. Nu avem tot Consiliul Civic Local trage pentru aflarea daunelor și vom mai continua. Și am avut generalizarea accesului în parcările publice cu abonament prin sisteme video. Nu s-a mai auzit nimic în public, însă am constatat în parkingul din vecinătate că sistemul nu funcționează corespunzător. Deci mi-a citit niște cifre care nu aveau legătură cu matricularea mașinii și am văzut de nenumărate ori că stăteau mașini blocate, că nu puteau intra în parking și mi-au explicat alți proprietari că e vorba de conexiunea la internet. Deci aici au un regres pentru că aparatajul anterior funcționa, acest aparataj e conectat prin nu știu ce soluție, poate 3G, și pierde semnalul și atunci cardul nu funcționează, mașina nu intră în parcare, mașina nu iese din parcare. Și atât ar fi. Dacă aveți întrebări, dacă nu v-aș arăta contul că merită, e de milioane. Eu am două întrebări. Autobuzele alea electrice, de unde erau cumpărate? Cine era producătorul? De la Polonez, de la Solaris. Deci, Și practic, asta cu- domnul Barna, să vă imaginați că le știți pe astea care circulă acum. Da. Unul de ăsta plus încă o jumate. Deci articulat, Mhm. în linii mari, simplu spus. Și asta cu semnalul e la primăria de lângă primărie, la stația de lângă primărie? La parking Băișoara, care e lângă mine. A, Băieșoara, ok. Dar aparatele sunt montate aceleași peste tot și e greu de crezut că funcționează altfel. Și nici primăria nu s-a mai lăudat. Și aici nu funcționează prin cuplaj video, pentru că am putut ieși de nenumărate ori cu numărul recunoscut greșit de camere, dar folosind cardul. Deci nu funcționează sistemul, scurt pe 2. Nu funcționează. Nu merge. Ok. Asta ați cules aceste informații din observațiile proprii sau ați găsit informațiile la primărie? Care dintre ele? Toate, tot ce ați inventariat. Am căutat în spațiu public și prin comunicatele primăriei. Am înțeles. Și aveți, așa, ca cetățean, o explicație la felul în care se asumă și nu se face? Păi, uite, vă arăt eu o explicație acum cum se asumă. Intru pe primăria Cluj-Napoca să vă arăt că asta e nivelul de digitalizare. Și să vedem, Îl știm că l-am analizat de vreo 3 ori. e-contul. Deci intru în e-contul și uitați-vă cum arată. Și asta e în 2024. Uitați-vă cum e. Asta e grafica digitală din 2024 pe o chestie pe care și-au asumat că ne vor oferi altceva. Deci au fost cu noi în sală oamenii de la informatică când s-au bătut cu cărămida în piept că e pregătit și îi dau drumul în scurt timp. Nici vorbă. Deci cu aceleași probleme. Când intri acasă, ieși din sesiune, doar plata de parcări
au făcut-o și aici îi dau drumul numai în perioada adecvată și așa mai departe. Deci este foarte, foarte mult de lucru la capitolul transparență la primărie. Credeți că ar trebui să trimitem anexa asta desfigurată cu ce au promis și ce a ieșit acum sau să o lăsăm pe dezbaterea publică a bugetului 2025? Sincer, eu aș merge pe aduce acest inventar și a întreba punctual la dezbaterea bugetului. La dezbaterea bugetului. Cred Pentru că vom cere, pentru majoritatea din ele vom cere continuare și atunci e de datoria lor să explice ce au făcut sau ce n-au făcut. Eu cred că ar fi bine să facem și sub forma unei liste birocratice. Dar lista o trimitem, domnul Radu, înainte de dezbatere sau Da. o predăm în timpul dezbaterii? Deci o să noi fim discutăm- puneți în față. Da, noi discutăm cu niște oameni arhaici care au acea pagină de web făcută dacă nu mă înșel, în 2000 undeva, când noi am avut primele clustere de IT și le-am făcut gratis. Și le-am lui Boc, efectiv, l-am și rugat să facă faimosul Consiliu IT și să se consulte cu IT-știi și așa mai departe, lucru care a durat 2 ședințe, după care el o șters-o, ca și cum știți. Pentru că el nu vrea să-și afecteze personalul imens pe care îl face. El nu vrea să facă informatizarea. El numai povestește. Deci ca să știți de ce nu s-a făcut timp de 20 de ani informatizarea, așa cum am proiectat-o noi, clusterele, în jurul anului 2000. Nu pot să vă spun când. Dar dacă noul guvern va fi nevoit să taie o grămadă de salariați. Nu va tăia, domnul Pop. Tot ce vorbim despre guvern trebuie să ne referim la aprilie, mai, iunie. Până când Trump nu va intra în poziția de a pune cine vrea el în România prim-ministru și președinte, nu se întâmplă nimic, decât ăștia trag mâța de coadă până atunci. Remarca mea e că vor fi la un moment dat nevoiți să o facă atunci când vor pierde în schemă personal mult, dar atunci va fi foarte târziu pentru că vor intra în derivă. Adică neavând lucrările făcute și nevoiți fiind să renunțe la o seamă de oameni, o să aibă probleme. O să aibă, dar hai să vorbim asta undeva în mai. De acord. Deci, pentru ședința care urmează, să ne întoarcem la oile noastre, noi având în față un zid birocratico-politicizat, opac și puternic, trebuie să le dăm materialele și informațiile sub forma în care ei le pot citi. Deci așa cum le-a prezentat Radu, superb, într-un PowerPoint elegant și rarefiat, asta nu are niciun impact asupra un asemenea tip de oameni. Deci trebuie făcută o listă foarte clară cu ce proiecte s-au propus și pe partea cealaltă s-au notat undeva, asta nu le-ați făcut. Așa înțeleg oamenii ăștia, că sunt oameni reduși, nu sunt oameni inteligenți și oameni evoluați și nici nu vor să o facă. Mulțumesc. Da, mulțumim și noi. Alte opinii, alte întrebări? Și aș fi de părere că ar fi bine să trimitem acum, să pregătească până la ședința de bugetare. Că atunci o să zică, da, domnule, atunci ar fi un răspuns la ședința aia. Păi n-am fost pregătiți, să primesc asta și o să-și pregătească răspunsurile. Avem o majoritate care susține treaba asta? Da, de acord cu domnul Barna, cu propunerea. Da, atunci facem trimiterea listei cu o adresare specială ca în vederea... Deci când vom trimite lista de proiecte noi pe care le susținem, punem și lista modului în care s-au realizat și că așteptăm răspuns la dezbaterea publică pentru felul în care nu s-a întâmplat. Da? Da.
Nici 80% nu s-au realizat din ce o citit domnul. Nici 80% nu. Nici măcar proiectele nu sunt conturate, dar îmite să se apuce și de lucru. Dar acum, întorcându-mă un pic la ceea ce putem trage concluzii aici, vedem un lucru foarte evident și nu-l vedem acum. Vă amintiți că și la aniversarea de 20 de ani am spus același lucru când era domnul primar de față. Mi pare rău, dar managementul dumneavoastră este execrabil. Și cred că putem fi de acord cu treaba aceasta, că cauza de bază este nu lipsa de bani, nu lipsa de idei, ci lipsa de profesionalism în a conduce o administrație locală în regim de management performant. Corect. Ei fac un management păgubos. Asta este în vocabularul de management caracteristica principală a acestei administrații. Păgubos. Deci dacă nu-ți faci treaba cum trebuie, înseamnă că produci o pagubă. Dar ce vreau să vă rog, domnul Pop? Eu am găsit și v-am trimis la toți pe mail ceea ce am propus noi la SIDU. Deci SIDU vine imediat după instaurarea administrației actuale și acolo s-au scris foarte multe proiecte. Deci și alea ar trebui luate și puse ca și exemplu și sunt convins că cam majoritatea dintre ele sunt chiar în SIDU. Deci în momentul în care noi atacăm această problemă, trebuie să menționăm sursa principală, care este SIDU. Deci nu propunerile noastre de 20 de ani cu care primărirea a aruncat la coș. Că sunt multe idei. Eu țin minte, de exemplu, cum îi zice, culoarul acela de o parte și de alta căi ferate, dacă nu mă înșel, chiar domnul Elcan a propus-o, care e o chestie genială. Deci acolo e o lucrare foarte simplu de realizat, când culoarul respectiv, de o parte și de alta căi ferate, din Baciu până în Apahita, are numai câteva blocaje minime, care pot fi, să zic, înlăturate. Nu, cred că cu tine a fost, Iosif. Da, am fost pe la Unire atunci, să vedem. Și pe la Unirea și mai departe, și la aeroport și așa mai departe. Deci calea ferată este degajată. Nu rămâne decât numai țigăniile alea care s-au mai construit acolo, în sfârșit înlăturate și sunt făcute 2 benzi de o parte și de alta, cel puțin. Sunt porțiuni unde se pot face 4 benzi. Și atunci am rezolvat o fluiditate fantastică dintr-o parte în alta orașului. Bun, deci ideea este să pornim... Cred că dumneavoastră ați fost și cu ideea asta. Nu mai știu. Deci ar fi ca la dezbaterea publică a bugetului să pregătim și stadiul în care obiectivele puse în SIDU s-au atacat sau asta e obligatoriu. Terminat. Dar poți să faci tu un pic o inventare? Eu am făcut inventarierea pe care eu i-am trimis-o lui băiatul ăla care lucra la Banca Mondială, dacă mai țin, nu mai știu. Știu. No, ăla m-a rugat pe mine, eu am făcut atunci documentul, avea vreo 3-4 pagini, sigur, incomplet față de ce au mai apărut între timp și ați mai propus voi și așa mai departe. Ăla a luat copy-paste, pur și simplu luat copy-paste și pus în ansamblu materialului de bază, care se va trimite Consiliul. Poți să-l actualizezi și să vii la dezbaterea de buget sau să îl distribui la toată lumea? Nu, trebuie distribuit. Asta e cel mai important. Trebuie distribuit la toată lumea. Nu trebuie inventate documente noi ca să ce? Pierdem vremea. Trecem la punctul următor sau mai sunt observații aici? Domnul Elcan, ați vrut să dați drept la replică? Nu vă auzim, domnul Elcan. Nu vă aude. Microfonul. Eu cred că ne aude, dar nu a deschis microfonul. Acolo în stânga, jos, este o formă de microfon care e închis. Eu nu vi-l pot deschide.
sau combinația de taste Control și D de la Dumitru. Da, până ce își deblocă, dacă mai sunt alte luări de poziție aici, cred că toate propunerile care s-au făcut sunt de bun simț și le putem promova mai departe. Da? Da, doamna Ludușan, bine ați venit cu noi. Sunteți tot cu microfonul închis. Nu vă auzim. Da, am intrat, scuzați, am intrat târziu că lucram ceva foarte important. Am văzut că scrieți din greu. Da. Da, e un lucru fain că puteți să vă... Da, cum să zic, îmi iau revanșa că până acum numai tot alte poveri aveam. Da, înseamnă că energiile de sus în jos lucrează. Da, acum mă bucur. Inspirația. Da. Vă înțelegem. Succes. Trecem pe punctul de definitivare a listei proiectelor. Eu am încercat să cuprind tot ce s-a trimis. Cred că Radu Leșniță a trimis și ceva de SID-ul, dar acum discutând că SID-ul îl vom trata separat, înseamnă că îl vom avea în inventar și acela. Dacă la lista de proiecte ar mai fi ceva de adăugat, ar mai fi ceva de scos, să o conturăm și să o facem trimisă din timp. Cu rugămintea să o pună în buget și când e dezbaterea publică să ne răspundă și la cele de anul trecut, câți bani au rămas și ce lucrări mai fac și să ne spună de aici ce își propun sau ce și-au propus și ce au introdus în bugetul 2025. Sunteți de acord? Da. Da, dar eu aș fi adăugat aici și centrul ăla de pregătire duală, am pus odată ce a făcut Oradea. Deci la toate proiectele astea, fiindcă acolo e o investiție mare, e o investiție în imobiliare, e o investiție în cazare de copii. Deci Oradea are o chestie formidabilă unde se pregătesc copii în afară de cei pe care îi pregătesc firmele. Și acolo pot să meargă după masa și învață de toate, robotică, știu eu, de asta, mecanică auto, efectiv meserii și aia care pe gratis. Dar asta presupune și pe lângă complexul ăla și un internat, presupune și cazare pentru copii care nu din Oradea, deci aș adăuga și ăsta, că eu nu l-am citit în ce ați spus dumneavoastră acolo. Am înțeles, dar puteți pentru a argumenta un pic nevoia și ce avem de vizat acolo, să detaliați cum arată investițiile și proiectul, ca să putem, că dacă mergem la dezbatere publică, ne vor întreba ce vreți. Iar dacă invocăm Oradea, să știți că prima reacție este mai lăsați-mă în pace cu competitorii, că oricum noi suntem cei mai buni. Nu, că atunci primarul Boc, când a fost, zice, da, avem cu UASMV-ul o inițiativă pentru 2025. Așa a spus atunci, da, suntem de acord. Le reamintim. Și le reamintim că împreună cu primăria, cu ASMV-ul, se gândesc la o serie, dar aia nu poți să faci în 6 luni. Aia e o chestie care îți trebuie 2 ani până ai terenul, până aia, deci aia trebuie neapărat. O să fac eu. Până când trebuie făcută? Păi până în Crăciun. Da, o poți face. Da. Până în Crăciun să le trimitem înainte de sărbători să o aibă pe birou. Și eu o postez pe CCL, da? De acolo se poate. Da, puteți să o postați și eu le anexez și le trimit toate propunerile. Bine. Acum auziți? Da, vă auzim, domnul Ialcan. Da, bine ați revenit. Da. Aș vrea și eu să cer ceva în sensul de a avea știință despre dezvoltarea Clujului în viitorii 4 ani. Și aș vrea să ne facă, posibilă instituția arhitectului șef într-o ședință, poate în ianuarie, poate în februarie, cel târziu, care este planul lor de dezvoltare în sensul creșterii
suprafeței utile și locuibile în zona centrală și care este planificarea lor în legătură cu punerea hai să zicem, pe piață a terenurilor care au fost introduse în intravilan după 2000. Deci încărcarea mobilității Clujului în zona centrală și în general în zona existentă este în raport cu creșterea suprafeței utile. De exemplu, dacă noi pe strandul actual facem un bloc de locuințe cu câteva sute de apartamente, înseamnă că va crește enorm de mult în zona respectivă presiunea asupra circulației. Și tot îngrămădim în această zonă, așa cum s-a propus și pe Someșul acela albastru-verde, drumuri de circulație, noi concentrăm în zonele existente mult mai mult trafic decât ar trebui dacă noi am face o planificare și urmărirea modului în care se ocupă terenul, adică suprafețele existente în primul intravilan și în al doilea intravilan, pentru că primul intravilan ar fi cel care a fost în 1990. Am înțeles. Deci dumneavoastră propuneți descărcarea dinspre centru spre zona periferică, spre zona introdusă în PUC. Deci noi trebuie să știm ce este în dorință, adică voința lor, adică cum au planificat. O direcție de urbanism are în primul rând în sarcină care să gestioneze localitatea. Gestionare în sensul nu economic, ci în sens spațial. Deci nu cunoaștem care sunt dorințele lor sau perspective sau chiar planurile proprii. Pe de altă parte, trebuie să fie rezolvate ceea ce s-a definit în 2014. În 2014, planul urbanistic general, care este valabil încă astăzi, prevede ca în cartierele care au fost făcute în perioada înainte de 1990, gradul de motorizare a crescut foarte mult. Și problema parcării și, hai să zicem, adăpostirii acestor mașini a rămas nesoluționată pentru că nu se respectă prevederea planului urbanistic general ca pentru fiecare cartier, așa cum am vorbit și noi când eram în Borhanci, adică în Gheorgheni atunci pentru școala respectivă, ca să existe pentru fiecare cartier ce prevede de fapt PUG-ul, un plan urbanistic zonal de regenerare. Regenerare înseamnă să reia în calcul funcție de numărul de populație, funcție de număr de apartamente, funcție de număr de mașini înregistrate în zona respectivă și să se treacă la construirea unor garaje, unor parcaje la diverse nivele, 2-3 nivele, ca să concentrăm și să eliberăm suprafețele ocupate de parcările de acum. Este de neînțeles că noi, după atâta vreme, nu reușim ca să implementăm o asemenea concept, care pentru fiecare autorizație dată în zona centrală pentru locuințe, noi îngrămădim acolo un număr foarte mare de autoturisme și alte, hai să zicem, fluxuri de circulație care converg către fiecare obiectiv. Am înțeles. Aș consulta colegii de acord cu tot ce a propus domnul Elcan, domnul Barna.
Da, Eu de acord. de acord. Integral. Da. Atunci le voi prelua și le voi atașa la anexa pe care deja am trimis-o. Este valabil nu numai în cartierele vechi, în tot Clujul, de la un cap la altul. Am Peste înțeles. tot sunt mașini unde n-ar trebui și încurcă și oamenii și mașinile. Deci Domnul Coroian, ați ridicat mâna. Da, problema asta e mai mare. Când ajungem și noi civilizați să parcăm numai în locurile de parcare, și în cartiere, și în zona centrală? Cred că e mult mai extinsă. Ținem niște spații verzi între blocuri în cartiere și ne parcăm pe toate trotuarele. Și în partea cealaltă, în centru, cum a spus domnul Elcan, nu există și se mai înghese rotul. Da, dacă vine domnul Dohotaru, va zice invers. De ce să spună invers? El trăiește pe lună? Nu, el trăiește pe spații verzi. Am înțeles, dar degeaba îmi spune mie că la al blocului și eu îmi țin mașina și blochez trotuarul sau nu am unde parca, că nu e justificat. Nu e al primăriei, nu e al blocului. Atunci să facă parcări pentru blocuri, fiecare apartament să aibă parcare, nu să blocăm trotuarele. Da. Deci și pentru această problemă trebuie o viziune și un program pe care numai administrația poate să-l aibă, că ea știe toate funcțiile. Mergeți în Occident și vedeți că nimeni nu parchează aiurea. Peste tot sunt locuri de parcare prevăzute. Nu există așa ceva. Da. Domnul Coroian, inclusiv Amsterdamul, exemplu de ciclism, a reușit să-și elibereze suprafața construind, cum a zis domnul Elcan, pe verticală în jos. Deci o lua mașinile de pe stradă, le-a băgat în subteran și a eliberat strada și a rămas și spațiu verde. E o rețetă destul de simplă, numai trebuie să fie voință. Orice soluție e bună, dar să se pună de acord odată și să facă. Da. Deci ar putea fi subteranul zonelor verzi dintre blocuri. Dar nu e necesar, nu trebuie atâtea. Înțeles, am notat și asta. Mulțumesc. Da, eu cred că s-ar putea, nu neapărat în subsol, și pe vertical, în sus. Există undeva sisteme de astea. E o parcare în care ia un lift mașina și o duce până la etajul 5 sau 6. Se construiește acolo. Deci nu neapărat pe subteran. Se poate face efectiv aici la Nuremberg, în aeroport, așa face. Vine mașina și se duce până sus. Și chiar dacă e un spațiu mai micuț, undeva acolo la bloc și se parchează, 20-30 de mașini cu un lift de la care duce mașina până sus. Sigur că nu e o soluție simplă. Nu trebuie lift. Soluția americană cu sisteme de parcare pe structură metalică e mult mai simplă și mai ieftină. Da, nu știu de ce nu o face nimeni. Exact asta. Nu trebuie niciun lift, că ai suficiente rampe și spații de să urci și să cobori. Deja te încurci. Te încurci cu sistemul de parcare, cum spunea Răzvan mai devreme. Eu de aceea am vorbit numai despre aceste cartiere, pentru că aceste cartiere au fost expropriate odată, cândva, pe o suprafață, având în calcul numărul de apartamente. Tot spațiul terenul aferent acestor cartiere este un spațiu care este un fel de parte indiviză comună a apartamentelor, așa cum a fost conceput inițial. Faptul că inițial era o prevedere ca să fie un parcaj la 4 apartamente, să era în anii 60, am ajuns în 90 la parcaj pe apartament și acum s-ar putea să fie 2 parcaje pe apartament. Și atunci suprafața aceea existentă este redusă, pentru să reduc suprafețele verzi, suprafețele care dau calitate la acest ansamblu de locuințe. Și atunci dacă eu fac însilozare, așa cum spunea doamna, adică pe 2-3 nivele aduc, înseamnă că eliberez spațiu. Dar chestia asta este un proiect. Trebuie proiect care e prevăzut în planul urbanistic general. Deci numai așa se poate face ceva în aceste cartiere dacă există un asemenea studiu de regenerare, spune așa, care socotește toate necesitățile lipsă existente.
Sunt situații în care centralele termice, care au fost cândva utile, foarte utile, la ora actuală la Cluj, nu au, cum să spun, rost, dar au rămas. Aceste spații nu pot deveni centre comerciale care să aduc încă circulație în plus față de asta. Trebuie găsite funcțiuni care servesc proprietarii apartamentelor care au dreptul la fiecare centimetru pătrat pe suprafață expropriată pentru acele case. În momentul în care eu o restitui, și chestia asta de fapt într-o lege era foarte clar spus în legea 18 când a apărut, că în aceste cartiere făcute în perioada comunistă, terenurile libere nu se restituie în natură. Deci erau situații în care oamenii au cerut pe bună dreptate proprietarul, dar dacă eu decupez o suprafață dintr-un spațiu din ăsta făcut pentru acele locuințe, înseamnă că reduc valoarea apartamentelor. Pentru că confortul de locuire scade. Deci asemenea gândiri și situații nu există. Noi trebuie să impunem la un moment dat un regim de concept și normal ar trebui ca oamenii care sunt în zona vizărilor, aprobărilor, să aibă un asemenea concept care s-ar putea să fie echilibrat dacă ar fi un contact periodic între noi și între ei. Domnule Elcan, ni s-a spus și am testat, funcționează, se pare, avem voie în comisiile de specialitate. E adevărat că la ultima ședință, când am cerut să intrăm, ni s-a zis că dacă veniți cu refacerea PUG-ului, nu-i bine să veniți acum. De asta nu s-a zis că nu-i bine să fim prezenți acolo și să prezentăm o propunere cum o faceți asta de față. Haideți să încercăm și varianta aceasta, pentru că dacă pledăm între noi, trimitem un document de poziție, pare să că nu-i suficient. Nu. Și acolo cred că veți fi, că dumneavoastră ar trebui să ne reprezentați, eventual domnul Vitoc și alți arhitecți, acolo se vorbește pe limba arhitecților. Și până la urmă, șeful arhitecților pe Cluj, sau mă rog, arhitectul șef al primăriei, ar trebui să se încline și el când va vedea că toată lumea gândește altfel decât el sau decât primește sarcini. Da, asta e metoda. Deci pot să întăresc, domnule Elcan, mai ales că ați fost și dumneavoastră la dezbaterea de la Blaga și ați văzut ce impact are prezența. Pentru că au fost și foarte mulți locuitori din zonă care și-au dat interesul. Plus ce facem acum regulat la dezbaterea pe buget în fiecare an. Asta e metoda. Am preluat și cred că ne putem să ne mobilizăm după aceea, să facem și câteva intrări în comisii. Fiecare pe specialitatea lui, acolo unde simte nevoia că merită să participe. Pentru a vedea cu un ochi un pic mai detașat dezvoltarea Clujului în raport cu orașele de mărimea Clujului din țară, am pus în mapa atașamentelor un raport al Băncii Mondiale legat de climatul de afaceri în care e Clujul, e Timișoara, e Oradea, e Iași, sunt mai multe orașe din țară. Nu știu dacă ați reușit să aprofundați, dar merită să vedeți raportul. Nu suntem acolo unde ne fălim, adică unde ne lăudăm că suntem tocmai în față sau pe locul 2, cum mai nou spunem după București sau după Ilfov. Suntem departe în multe privințe. Și acolo putem vedea și cât durează o autorizație, cât durează soluționarea unor plângeri sau felul în care lucrează administrația în raport cu cetățeanul. Multe lucruri. E o paletă largă de aspecte
chiar ilustrate cu grafice. Dacă credeți că merită, sigur că aici e mediul de afaceri, dacă vreți e mai degrabă zona mea și a domnului Barna și nu numai, în care să pledăm. Pentru că raportul țintește mediul de afaceri în relația cu administrația. Rugămintea e să vă uitați că s-ar putea să generăm o dezbatere și, să zicem, separată sau strict pe acest subiect, dacă vom putea capacita și mediul de afaceri un pic mai mult. Am mai introdus punctul de diverse. Un pic, cred că domnul Coroian mai dorește să spună ceva. Că e în domeniu. Că nu mi-ați luat mâna, scuze. Scuze, n-am văzut-o. Nu vreau să spun nimic, cred că așa a rămas de când am ridicat. Bun. Mai aveam eu un singur punct, dacă tot am discutat și de spații verzi și ce am putea propune la buget. Da. E vorba de niște lucruri care s-au precipitat mult în ultimele zile. Nu știu dacă ați observat în spațiu public și mai ales pe pagina primarului. A fost pentru prima dată când primarul a aplicat sancțiuni pentru măcelărirea arborilor din spațiul public. Da. Asta s-a întâmplat chiar lângă mine și am fost direct implicat pentru că la blocul meu am refuzat, m-am dus la cei care făceau chestia asta și le-am zis că la mine numai după ce mor eu o să poată să vină să fac așa ceva. Și de aia, între toate blocurile măcelărite din zona 1 care au scăpat, dar morala este că putem să profităm de acest moment și să cerem primăriei să treacă la pasul următor. Adică nu ne apucăm și sancționăm pompieristic și punctual niște firme că s-au sesizat cetățenii, ci să trimită inspecții, dacă nu își permit la fiecare loc, măcar aleatoriu. Să trimită pe cineva de specialitate de spații verzi în control aleatoriu pe unde se efectuează toaletări și plantări și să verifice. Și dacă sunt neconformități, atunci eventual să verifice și restul lucrărilor din ultimele 2-3 luni ale aceleiași firme și să-i sancționeze inclusiv cu rezilierea, dacă e cazul. Deci să nu stea după plângeri de la cetățeni. Da. Deci în parcul Gheorghen n-au terminat încă înlocuirea arborilor, deși s-au angajat ferm că o fac cel târziu în toamna asta, după ce am făcut 2 demersuri de a verifica și a pune pe acei furnizori sau prestatori să-și facă datoria. Da, dar acum a creat un precedent, adică le-au solicitat oficial inclusiv să planteze câte 2 arbori pentru fiecare tăiat. Nu e rău, dar ar putea preveni, cum ziceți, da. Adică control în timpul execuției, nu control după ce au recepționat. Pentru că ea pot să invoci acum, păi noi am predat lucrarea, ați semnat actul de recepție, cum ne pedepsiți acum? Nu le plătește. Deci nu le decontează lucrările, le dă amendă de 3.000 de lei, bine, asta cred că e mică, plus să planteze pe costul lor. Trecem la punctul următor, la diverse, și o să vă citesc apropo de amendă și așteaptă să încasez și banii. Da. Și vă propun să luăm foarte în serios punctul acesta, pentru că gluma e groasă de tot. Am luat din ziare, nu din cercetare, dar în decursul timpului știu că sunt adevărate. Adică, cel puțin ziarul din care am descărcat, n-am simțit vreodată că a fost spus de primărie la zid că nu are dreptate. Și am zis așa, terenul din Zorilor, unde s-a făcut parcul, al lui Vasile Pușcaș, investitor imobiliar, primăria a pierdut procesul și e obligată, și cred că a și plătit, despăgubiri de 23,2 milioane de euro. 23,2 milioane de euro. Numai despăgubirile. Nu știu cu terenul cum s-au înțeles, cât a costat, cât l-au plătit.
Un alt proces început prin 2020 cu Nervia Center. Vă amintiți că Nervia concesionase toată zona aceea de la Expo Transilvania, din groapă, cum îi spuneam noi. Da. N-a putut să facă și sigur că a suportat consecințele. N-a putut să-și ducă proiectul la bun sfârșit. Rezultatul a câștigat în instanță, după 3 ani de concesiune plătită, dar nevalorificată, teren din zona Expo Transilvania, 7 milioane de euro. Proces încheiat. Nu mai are cale de atac primăria. Un alt caz se referă la relația contractuală cu un furnizor, cu un prestator din Târgu Mureș, tronson, din centura ocolitoare Calea Turzii Mănăștur. Pare să că acest prestator a făcut un proiect care n-a fost implementat după ce i s-a aprobat sau a fost recepționat. În schimb, în instanță s-a dovedit că proiectul neplătit de primărie a fost introdus în pugul municipiului, a generat efecte, dar păgubașul s-a ales cu 0. În instanță, în schimb, după ce a stat cu procesul pentru furt de proiect, asta s-a judecat, furt intelectual, a recuperat 700.000 de lei. Un alt proiect cu primăria Cluj, Impact Development Constructor din București, pentru dealul Lomb, câștigat de Impact și cu o pagubă la 2,6 milioane de lei. Sau cred chiar mai mult. În schimb, aici am văzut astăzi în presa, de 10 milioane de lei despăgubiri. Am văzut în presa de astăzi că primăria, într-o altă formă, acționând în judecată, și-a recuperat din ce a plătit la Impact vreo 32 de milioane de euro. Vorba bine și-a recuperat, că firma este în faliment. Adică va avea de recuperat dacă va avea ce. A avea ce înseamnă să-și vândă propriul teren care l-a dus atunci în asociație, 203 hectare. Deci o pagubă care că nu se va soluționa probabil în următorii 4 ani. Cu Tirrenia Scavi și cu Consorțiul Garboli. 2,6 milioane lei plătiți firmei italiene de primărie, tot ca și daune. Pentru că n-a dat un acord de funcționare. Tot pentru o lipsă de acord de funcționare, o lipsă nejustificată, s-a câștigat în instanță 62.000 de lei pentru o covrigărie needificată. Mai vechi, procese mai vechi, mai mulți clujeni au ajuns în instanță pentru că li s-a spus cedează-ți proprietatea în schimbul autorizației de construire pentru ceea ce îți rămâne. Și-a cedat proprietatea, dar autorizația n-a mai obținut-o. Sunt nominalizate persoanele pe aici, sunt grupuri mai multe. 117.312 euro. Este terenul pe care oamenii l-au cedat și n-au primit niciun ban. Este încă o cauză, Maria Iurian, și tot așa cu să plătească facturi restante
pentru salubritate și a recuperat de la primărie 441.500 de lei. Și mai este un caz, Șerdean, Brădeanu și alții, e o listă destul de lungă. Sigur, aici sunt și mai vechi de anul curent. Soții Brădeanu au recuperat 366.000 de lei. Familia Feneșan a recuperat 64.000 de lei. Familia Banfi a recuperat 107.000 de lei, toate cu titlul de daune și cheltuieli de judecată. În total, 59 de milioane de euro una din pozițiile acestea adunate. Nu sunt incluse în pozițiile acestea adunate cei 37 de milioane și ceva de euro pe seama nerespectării PUG-ului, adică procese câștigate de clujeni în pofida primăriei pentru că i-a reglementat prin PUG o schimbare de destinație ilegală. Asta datorită faptului că primăria sau proiectantul n-a avut suficiente, probabil, date despre proprietățile cadastrate din partea primăriei, că acolo ar trebui să fie o evidență cât se poate declara. Ca atare, eu cred că e un subiect care trebuie să înceapă să ne intereseze la modul serios. Și cum vă propun să acționăm? Pe legea 544 să facem o cerere oficială, să ne primim un răspuns concludent din partea primăriei, nu din partea presei. Pentru că putem fi localiți de presă dacă, știu eu, nu-s datele exacte. O cerere pe 544 actualizată și pe relația de PUG cu toate restituirile sau cu toate hotărârile judecătorești de modificare a PUG-ului și cu pagubele aferente, dar și pe aceste procese pierdute. Și sigur că după ce vom primi răspunsul, să încercăm să vedem în ce mod valorificăm, pentru că în mod firesc, comisia aceea care am cerut-o de evaluare a pagubelor produse de decidenții din primărie sau de executanții din primărie, n-am cerut-o întâmplător, am cerut-o exact pentru aceste daune. Am citit zilele trecute, iarăși în presă, că într-o speță de acest gen, primăria timp de 5 ani nu și-a trimis niciodată juriști în instanță. Nu știu că e de adevărat, dar e de întrebat și e de cerut să avem o împărțire a pagubei, pentru că paguba să o plătim noi. Și astea 49 de milioane și alea 37 de milioane sunt din banii noștri plătiți. Și anul de buget și anume că nu o să renunțe să va... Domnul Radu, văd că e și pe știri, dar te auzim. Nu se va implica că la ora 21 în direct aici ar trebui cineva să răspundă de pagubele. Radu Adrian microfonul, dar o să îl va debloca atunci când va vedea că nu are cuvânt. Asta e întrebarea de bază. Acum vă aud, spuneți. Da, e un sunet care vine puternic de acolo din televizor sau din altă parte, dacă pot să-l dezactivez. TikTok, bun. Deci vă rog să vă exprimați. Asta e întrebarea de bază, că la un privat când face așa plătește el, dar aici nu răspunde și primăria sau cei care aici ar trebui să fie o responsabilitate pentru banii ăștia. Așa e simplu. Fac aia și lasă că plătim din taxele clujenilor. Deci aici... E foarte trist atunci când te uiți la pierderea terenurilor de către primărie, pentru că legea privatizării a dat, posibilitatea ca cineva să semneze, așa, pe nimic sau știu eu pe ce, cederi de terenuri, proprietatea comunității. Cum a fost Cetățuia, cum este Hotelul Sport, care
avea o suprafață mică, foarte mică, cât era clădirea dată OJT-ului și nimeni nu s-a uitat la cadastru. Că strandul făcea parte din parcul central, care era de 100 și ceva de ani sau 200 de ani proprietatea comunității. Și s-a dat împreună cu hotel și toate suprafața aceea. Așa cum cu Belvedere s-a dat 5 hectare. Deci terenuri pierdute și cu valori extraordinare. Pentru că primăria a răscumpărat o casă din Cetățuia cu 100.000 de euro. Un monument de arhitectură din ăsta. Deci, domnul Elcan, acolo pe acel teren la strandul din spatele hotelului Fost Sport, da. Acolo a fost proces. Da, știu. Și despre acest proces, dacă vreți să nominalizăm, scrie presa că nu a fost niciun jurist în instanță cale de 5 ani. Și așa s-a pierdut. Păi, niciodată n-a fost a hotelului. Pentru că... Da, dar asta trebuia ca juriștii din primărie să ducă și să arate documente. Păi asta... Păi cine să se ducă la autorizarea proiectului hotelului și să vadă care este avizul și aprobarea și acordul unic care s-a dat pentru teren ca OJT-ul să poată să facă un hotel. S-a luat o parte din strand, asta am scris eu s-a luat o parte din strand și o parte din zona parcului. Așa. Și de ce a dat OJT-ul strandului? A dat apa recirculabilă din bazin prin centrala termică a hotelului. Ca să ajungă la 20 și ceva de grade în bazinul de not apa. Și asta a fost schimbul pentru terenul ocupat mic, deci foarte puțin terenul ocupat de Hotel Sport. Și asta a fost în cadastru, în trecut. Mărirea suprafeței aferente hotelului era o semnătură de genul ăsta, de un act administrativ. Ce voință, adică ce obligații sau neștiințe, dar oricum nu au fost consultate proiectele cadastrale nici pentru Belvedere, nici pentru Hotel Sport. Da, am înțeles. Alte luări de poziție, dacă sunt, vă rog. Pot spune ceva, că noi vorbim aici ca niște naivi. Deci credeți că administrația nu a avut capacitatea, oamenii, posibilitățile, informațiile, tehnicile, tot ce le stă la dispoziție ca să nu existe asemenea greșeli? Deci răspunsul este că în mare parte a lăsat lucrurile să meargă sau pe unele le-a făcut în adins. Deci eu sunt Da, doamna Ludușan. Da. Eu am avut ocazia, dar m-am străduit mult ca să ajung în primărie la un document. Actul de constituire a societății pentru zona aceea deasupra Someșeniului, din stânga Cugului de acolo, unde erau cele 203 hectare puse de primărie în echivalent la promisiunea de 600 și vreo 85 de apartamente, de case-apartamente. Uitându-mă în contract, primăria avea, m-am uitat de mult, 51% din capitalul social și partenerul avea 49%. Consiliul de administrație s-a constituit din 5 persoane. Cel cu 49% a luat președinția și 2 membri. Primăria a luat
restul de 2 persoane. Care nu participau la ședință. Cei care au hotărât acolo au fost președintele și cei 2. Rezultatul îl vedem după 15 ani. Da. Atunci când le-am spus la vremea respectivă, știți bine, în Consiliul Civic a fost, nu așa se face o asociere comercială. E greșită. Nimeni nu ne-a ascultat. Rezultatul, încă o dată, îl vedem acum. Azi am avut un pic mai mult timp și înainte de a ne întruni, am reușit să încropesc o concluzie pentru astăzi. Evident că nu-i completă până nu adaug și ceea ce a venit din propunerile care s-au făcut azi, de domnul Barna, de domnul Adrian Mleșniță, de domnul Radu, de domnul Elcan, de cei care ați luat cuvântul. Am sumarizat așa, punctul 1. S-au însușit propunerile formulate prin raportul secretariatului, punctul 1 e cum a fost ședințele de Consiliul Local, urmând a fi comunicate operativ către secretariatul Consiliului Local. În sensul în care să spună cine-i numele, să aibă grijă de elevi și așa mai departe. 2-3 propuneri, nu avem cine știe ce propuneri consistente acolo. Consiliul Local încă nu prea e activ, încă se dezmeticesc mulți, pentru că n-au pregătirea specifică, din păcate. La punctul 2, cu toate că a fost transmisă solicitarea ca responsabilul din primăria Cluj-Napoca să prezinte în ședința CCL stadiul în care se află regulamentul actualizat, nu s-a prezentat, e vorba de bugetarea participativă, nu s-a prezentat nicio persoană. Din informarea verbală a subsemnatului s-a reținut că domnul Adrian Chirca, responsabilul cu actualizarea regulamentului bugetării participative, se află în faza în care cu 7 zile în urmă a primit și propunerile de la UVB Cluj și va înainta domnului primar Emil Boc draftul noului regulament. În aceste condiții, dânsul nu are un mandat să se prezinte în fața CCL. Și după prezentarea și validarea propunerilor de către domnul primar, se va putea pune proiectul în dezbatere publică. Dacă am consemnat bine, să-mi spuneți. Poziția CCL este să adresăm domnului primar solicitarea de urgentare și dezbatere publică și aș adăuga aici ce a propus domnul Bleșniță, să cerem în cele sau să cerem CL-ului să desemneze un reprezentant care să conlucreze cu Consiliul Civic Local. Dacă se poate, o singură rugăminte. Deci ăsta să nu fie permanent, deci să fie cineva care să fie competent să preia ideile noastre din ordinea de zi. Deci dacă vorbim de gunoaie, să vină ăla de la Comisia de Gunoaie. Dacă vorbim de arhitectură și urbanism, să vină unul de la Comisia de Urbanism. În sensul ăsta, domnule. Am înțeles. Adică să nu ne trimită încă pe cineva de la UDMR care habar n-are decât de... De la UDMR au totdeauna habar. Mi se pare că sunt mereu pregătiți. Dar, în fine, nu iau cuvântul. Asta e partea tristă, că nu se manifestă. Nu se vede deloc. Lor bună. Știu multe lucruri foarte bine să le facă, dar tac. Pentru că au intrat în acea coaliție de majoritari și, mă rog, probabil că merge, noi cu drag muncim. Asta este UDMR-ul. La punctul 3, după întrebările și discuțiile ce s-au purtat pe baza listei cu proiectele susținute de către cetățenii clujeni, am dat-o pe cetățenii clujeni, pentru că am primit propuneri și din afara Consiliului Civic. Și cred că suntem și noi cetățeni clujeni. Deci i-am dat o dimensiune un pic mai extinsă. S-a conturat inventarul propunerilor ce urmează a fi susținute de CCL odată cu dezbaterea publică a bugetului anului 2025. În anexă la prezentul comunicat și pe site-ul CCR se regăsesc toate proiectele agreate, urmând ca acestea să fie afișate public în perioada imediat următoare.
Sigur că aici e de adăugat ceea ce s-a mai propus în timpul dezbaterii de astăzi și o să adaug și acele propuneri. La punctul 4, discuțiile pe marginea raportului Băncii Mondiale privind climatul de afaceri la Cluj-Napoca, în comparație cu alte orașe mari reședințe de județ, au dus la concluzia că administrația din Cluj-Napoca poate și trebuie să fie mult mai operativă pe partea de execuție față de perioadele anterioare și mult mai puțin autolaudativă cu proiectele preluate de la societatea civilă, dar tărăgănate ani de zile din cauza managementului practicat adeseori precar. Am fost lung, dar aspru aici, dacă am sintetizat așa. Dacă nu vă place, reformulați sau reformulez. Poate rămâne așa. Exemplu cel Eu aș mai mai adăuga și păgubos, domnul Pop. Și După păgubos. ultimul cuvânt care l-ați spus, adăuga și păgubos. Pentru că e păgubos. vorba de 150 de milioane de euro pe care clujenii i-au plătit aiurea datorită acestui management dezastruos. Din procese, din tot felul de despăgubiri, din aiurelile astea. La atâta am văzut în presă. Estimat. Am scris păgubos. Păgubos, mulțumesc. Exemplul cel mai elocvent că se poate lucra rapid este parcarea de la aeroportul Avram Iancu, predată în 6 luni de la începerea lucrării. Adică le-am dat și că se poate. Nu, da, acolo, cum zice domnul Radu, unde s-au mobilizat, au putut să facă treabă. Sigur că aici e ce constructor au ales. Cum l-au monitorizat? Cât de important a fost să aibă vizibilitate sau să avem vizibilitate la alegerile? Au urmărit zilnic au urmărit cât au mers înainte, zilnic. Da. Și vă completez, domnul Elcan, zilnic, mai ales de Cicio. Să nu vă gândiți că cineva din primărie a făcut. Dar bineînțeles că deci acolo a fost Cicio care a vrut să facă și nu a trecut peste toate țigăniile alea care le fac cu taximetriști, cu suprapreț și așa mai departe. Cicio, asta este. El este autorul acelei parcări. Radu, partea interesantă și haideți să-i urmărim efectele. Au pus 2 lei tariful pe 6 ore. Oare ții minte cât ne iau ceilalți pentru parcare pe o zi sau pe o jumătate de zi? Că acolo de la 15 lei sus, pe oră. Pe oră, da. Deci e interesant că aici a fost, nu știu cui aparține ideea, dar a supralicita cu tarifele la concurență și aici având și un spațiu foarte mare de parcare sau multe locuri de parcare, s-ar putea să vedem o reașezare a tarifelor la concurență. Problema este că trebuie să fie, deci deocamdată trebuie să fie promoțional și trebuie să înceapă cu o sumă mai mică, după care o să o mărească până la 10 euro pe oră, cât e la orice aeroport normal din Occident, unde sunt 10.000 de mașini. Dar eu mă îndoiesc că vor face ceva atâta timp cât vor lăsa rechinii să parcheze la intrarea la ieșiri, pe poarta de la ieșiri. Asta e toată șmecheria, de-aia nu s-a putut face nimic. Pentru că acolo au fost acele mașini care făceau acea muncă groaznică și făceau imagine penibilă orașului. În parkingul de la primărie, știți cât costă 2 ore? Da. 35 de lei. Da. 35 de lei pe 2 ore. Da, e ca la Köln. Da. Oraș înfrățit. Oraș înfrățit. Punctul 5. Punctul 5. Mesajele preluate de la cetățenii clujeni aduc o permanentă îngrijorare legată de comportamentul clasei politice autohtone. E politic un pic ăsta, dacă vreți îl dau jos, dar îl citesc. Atât în ce privește relația de comunicare cu electoratul, cât mai ales pentru abaterile de la direcția în care trebuie să meargă România.
Gradul excesiv de riscant al deficitelor bugetare la care au expus țara se va răsfrânge în buzunarele contribuabililor foarte curând prin taxe și impozite mărite. Pe de altă parte, Primăria Cluj-Napoca pierde anual 40-50 de milioane de euro pe seama proceselor pierdute în instanțe, fără să prevină deciziile eronate și fără să recupereze pagubele de la vinovați. Consiliul Civic Local va solicita Primăriei Cluj-Napoca, în baza prevederilor legii 544 pe 2001, toate informațiile pe aceste pagube și va întreprinde demersurile de responsabilizare a actului de gestiune a banului cetățenilor clujeni sau banilor cetățenilor clujeni sau clujenilor, cum vreți. E prea dură? Nu. E de lăsat? Nu, poate rămâne, da. Poate rămâne? Da. E chiar slabă, e chiar slabă. Poate rămâne, E chiar slabă. Adică, în sfârșit, E dulce. și acum e momentul în care deci acum e momentul în care ei nu mai sunt majoritari, iar Boc nu are imunitate. Deci acum trebuie să îi servim. Radu, Se reorganizează. Radu, s-a refăcut majoritatea, interesează-te atent. Prietenii tăi sunt pe toartă. Bine, ok. Au cedat. Să fim toți așa simpatici. Sunt vreo 3 care au cedat acolo. Uite-te la vot și o să-ți dai seama foarte repede când e încrâncenat votul cine e în alianță, în noua alianță. Punctul 6. Raportul domnului Răzvan Radu reflectă ritmul lent ori inexistent în onorarea de către administrația Cluj-Napoca a proiectelor CCL înscrise în bugetul anului 2024. În toate fazele lor, pregătirea, demararea, executarea și predarea proiectelor bugetate. Managementul deficitar, constatat pe tot parcursul ultimilor 20 de ani, nu poate conduce nici măcar la materializarea micilor proiecte. A se vedea raportul atașat a domnului Radu, cele care le-am propus noi, și cu atât mai mult a celor mari, centura, trenul metropolitan, mobilitatea urbană. Este pozitiv și de apreciat, n-am pus metrou, este pozitiv și de apreciat execuția în 6 luni a parkingului de la aeroport, dovadă că sunt și unele mici excepții care trebuie generalizate. Punct. Acolo e o mică erată, că a durat în total aproape un an de zile, dar oricum e un termen foarte bun. Deci un an în parking e bine. Să schimb termenul? Aveți... Da. Execuția în 12 luni. Ordinul s-a dat în 2023, dar au avut ceva întârzieri la început și s-a lucrat accelerat din anul acesta. Am schimbat în albele locuri, 12 luni. Oricum, e de lăudat și eu mi-am permis, când domnul primar a ieșit pe rețelele sociale și s-a lăudat acolo și am spus felicitări, domnule primar. Nu cu răutate, ci în semn de apreciere că se poate. Cam astea sunt concluziile. Dacă credeți că adăugând ceea ce s-a mai spus aici îi pot da drumul, ar trebui să mă mandatați să o fac. Da. Vă mandatăm. Mulțumesc, domnul Drăghiciu, mulțumesc, domnul Elcan, mulțumesc, doamna Luducan, domnul Barna, domnul Radu Adrian, doamna Miaela și iarăși domnul Radu Răzvan. Se încheie un an, vorbesc de anul calendaristic, nu anul CCL-ului, și cred că ceea ce s-a întâmplat, ceea ce am făcut și mai ales acea dezbatere cu fotovoltaicele care a prins neașteptat de mult rădăcină, ați văzut că până acolo a ajuns ministrul energiei să vină în Apuseni la 2 case și să laude că acolo trebuie puse fotovoltaicele, nu pe la ăia bogații. Doamna Ludușan, a fost ideea noastră.
Așa că se încheie anul și aș vrea să ne bucurăm că am reușit să facem lucruri bune. Să știți că am făcut 2 prezentări recente în 2 medii de calitate, medii intelectuale, pe seama Consiliului Civic Local și a rezultatelor lui. Aia de la care i-ați identificat dumneavoastră, de m-ați trimis la ei, de la București. Cum se numește? Pro-democrația. Pro-democrația. Da, m-au invitat și ieri la un seminar foarte amplu organizat. Au fost vreo 500 de persoane pe online. Da, aia se mișcă bine pro-democrație. Sunt buni, da. Și au și echipă mare, bună, de oameni de universitari. Ne-au lăudat în fața țării, majoritatea erau funcționari publici, pentru că lor li se adresa integritatea comportamentală, asta era ținta simpozionului sau acestei întâlniri. Le-au spus că la Cluj este un consiliu civic care face o figură frumoasă și poate să faciliteze mult mai ușor punerea în practică a integrității și a comportamentului administrației. A fost Pro-democrația, mi-a scris după aceea și mi-a mulțumit foarte tare că ați făcut o prezență foarte, foarte bună, profesionistă și că e un model extraordinar, într-adevăr unic în România. Și pentru ei este o stea, pentru că deci se încadrează în programul lor de lucru. Da. Așa că pe lângă satisfacția aceasta, cred că un cuvânt de sărbători fericite și de un an bun, când ne vom întâlni în ianuarie, să ne revedem, merităm toți. O secundă, mai am o propunere. Te rog. Propunerea mea vizează transparența și impactul pe care Consiliul Civic trebuie să-l aibă în comunitatea noastră. De aceea vă propun ca, așa cum Iosif, cum ai pus pe Clujul Civic sau pe alte grupuri, trebuie să pui linkul de pe YouTube al acestei înregistrări. Deci, atenție, fiecare din înregistrări are câte o adresă, o pagină de web. Cu un mic text, ceva de genul, prezentăm discuțiile din cadrul Consiliului Civic. Are mult mai mare impact, părerea mea, decât procesul verbal, care e normal. Da, e puțin lung, e greu de citit, lumea nu mai e obișnuită să citim de pagină, de acord. Exact. Deci, cred că aici mă ajută cel mai mult domnul Răzvan. Domnul Meleșniță, o să încerc, începând cu această întâlnire, pe care o veți regăsi pe YouTube cu ordinea de zi pusă la descriere. Exact. Să fac și împărțeala pe capitole. Este o funcție a platformei YouTube. Practic, dacă aveți timp de așa ceva. Dacă aveți timp de așa ceva. Da, dar trebuie să existe nu toată transmisia aceasta de 2 ore, ci ideile de bază. Nu, Iosif. Toată transmisia trebuie făcută, pentru că altfel ideea de cenzurare duce la alegerile lui Georgescu. Înțelegeți? Da. Deci trebuie lăsat tot. Deci lumea acum este actiată după informații complete. Nu mai vrea ca cineva să intervină și să își dea cu cenzura. Ceea ce se încearcă în continuare, normal. Din punct de vedere al timpului care trebuie să și-l aloce persoana care vrea să urmărească întreaga desfășurare. Deci, în afară de persoanele speciale care oricum ne urmăresc în momentul ăsta, eu vorbesc de cei din presă, de exemplu. Deci presa dorește să aibă fiecare nuanță, fiecare răsuflare, fiecare emoție pe care noi o transmitem prin YouTube, în cazul acesta. Am înțeles, domnul Radu, sunt foarte important. Deci nu cumva să cenzurați ceva, că mai bine nu facem nimic. Și a doua problemă
Radu, nu o secundă. Și Da, a da, doua vă rog. problemă este impactul pe care noi îl putem avea încă în presă. Deci presa, după câte am mai făcut și eu niște sondaje și am mai povestit cu unul altul, nu are aceste informații pe care noi le discutăm și le dezbatem. Din păcate. Și atunci ar fi bine ori linkul respectiv să fie trimis și prin mail la toată presa, că toți au adresă de e-mail, cred că avem o bază de date pe tema asta, nu? Da, da. Deci tu când inviți pe tot, pe Media Nouă, de exemplu, sau Este. Clujul, nu știu care, și așa mai departe. Foarte simplu, un mail din partea contului Clujul Civic, nu? Că parcă avem un cont ăsta, care scrie: vă trimitem înregistrarea discuțiilor noastre, pentru a le utiliza cum vreți. Iar aceste proceduri, eu zic să le implementăm și să le urmăm în fiecare lună, dacă vreți să ne vadă lumea și să ne ia în serios. Radu, te rog, acum, iartă-mă că te-am... Nu e nicio problemă, că mi-a avut o întârziere internetul, de-aia ne-am suprapus, îmi cer scuze. Domnul Pop, eu încerc să vă trimit de fiecare dată într-un e-mail separat legătura către transmisiunea curentă, că se schimbă, este un link diferit și pe acela trebuie să-l includeți, că altfel persoanele ajung la canalul de YouTube. Dar vreau să vă spun că există un lucru pe care îl putem face oricare dintre noi. Dacă intrăm pe înregistrare, odată terminată reuniunea lunară și încheiată transmisiunea în direct, prin comentarea la video cu formatul oră, 2 puncte, minut, 2 puncte, secundă, comentariul se transformă automat într-o legătură la momentul acela din înregistrare. Și atunci, să iau un exemplu, domnul Mircea Barna poate să comenteze singur la video, derulând până când ia dânsul cuvântul și scrie așa: Mircea Barna 40, 2 puncte, 10, la minutul 40 și 10 secunde. Puteți să și probați asta. După ce salvați comentariul pe YouTube la înregistrarea CCL-ului, va rămâne un comentariu cu o legătură albastră și când dați click, zboară direct acolo unde i-ați pus. Și așa putem face un index foarte simplu ca să poată folosi presa. Și eu o să încerc să fac chestia asta regulat ca să punctez punctele de interes, astfel încât dacă vrea presa să vadă, de exemplu, de subiectul deșeurilor, să intre direct la minutul la care încep discuțiile. Da, corect. Și să vă precizez că avem tot mai mulți abonați, nu un număr spectaculos, dar cu ocazia dezbaterii pe tema deșeurilor din municipiu, am fost contactat în privat și am aflat că o doamnă, Diana Apan, de la marketing din primărie, ne urmărește în mod activ pe YouTube. Deci urmărește ulterior înregistrările, pentru că nu le poate vedea pe viu, dar le urmărește. Foarte frumos. Îi dorim să și ia act de dorințele noastre și să ducă mesajul prin toată primăria. Că poate. Mulțumim mult la toți, un an nou încă o dată cu sănătate și mai ales Crăciun Anul bun. Anul bun. Domnul, vă rog să rămâneți cu mine în întâlnire ca să încheiem transmisiunea. Sănătate. Am ieșit. Sănătate, la mulți ani. Cu bine la mulți ani. La mulți ani. Cu bine la mulți ani. La mulți ani. Sănătate.